românul când se veselește, ca și stejarul. Așa-i românul când este iubit, ca și stejarul când a înverzit. Și venind de la Cluj, un prieten drag de acolo mi-a zis așa: n-am știut că e din Havârna, e doctor, Iulian Rauț. Răuț. Am înțeles că mai trăiește mama dânsului. Să-i transmiteți cele mai frumoase gânduri mamei, dacă nu este cumva la spectacol. Este un om admirabil, pe dumneavoastră vă felicit pentru fiul satului. Când mi-a făcut un remene. Zice, Purghea, ți se vede un clop și multă muzică în cap. În rest nu mai se vede nimic. Bage eu la doctor, zice, domn doctor, da, reușit-mi operația. Ce nu știu țucutie că eu îs Sfântul Petru. Și acum vă mai spun una cu doctorii, ci că din Havârna merge la doctor la Cluj. Și ca orice om, ce domn doctor, da, nu la Raus, nu la el, la chirurg. Ce v-am adus niște de alegurii, niște un porc, ceva. V-am adus și niște vin. V-am mai adus aici niște ouă. V-am mai adus și niște, cum îi ziceți, vin? Vin, brânză, la care doctorul, păi zice, cum să le iau așa fără bani? Ce, nu vă grăbiți, că v-am adus și bani. Și atunci, haideți să cântăm cel mai frumos cântec care e scris pentru dumneavoastră.
Mulțumesc, vă îmbrățișez cu tot dragul, rămâneți cu bine, sub pavăza lui Dumnezeu de ziua eroi.